Acum, bună seara, prieteni! prietenilor! Am revenit cu un nou vlog. Da? Când face Nadia mâncarea, că a terminat de treabă. Am terminat munca afară. A terminat de muncă. Și acum ne pregătim ceva Acum să ne mâncăm. face mâncare. Iarăși ne face mâncare. Ne-a făcut baba azi dimineață mâncare. Păi am avut ce treabă. Soacra, care se supără pe nurori. Da? Dar Nadia, tu știi că soacra ta s-a supărat pe tine și pe nora mică? Că nu ajuta și pe ea la mâncare, la mămăligă? Păi, dacă am avut treabă, n-am avut cu Dar ce văd că ne faci aici griși cu lapte? Ce ne faci? Ce ne faci? Ne faci și desert. Fac și macaroane cu lapte. Și niște cărnițe așa la tigaie. Așa, mamă. Uite așa frumos. Pun o țără sare. Și să pregătim ceva să mâncăm, că de foame, că am muncit toată ziua. Am avut treabă. Uitați-vă, prieteni. Dar aici ce facem? Aici fac griși cu lapte pentru alnic. Fac și macaroane cu lapte. Și cameramanul ce mănâncă? Da? Cameramanul. Mâncare, mâncăm. Mâncăm mâncare. Da. Avem și mămăligă. Mămăliga a făcut-o de bătrână. Da. Nu mai e mult. Avem carne de mici, aici așa pastă de mici. O să o facem și cu aia. Ne facem un pic să mâncăm. Aici avem niște margarini. Dar faci și tu curat, că poate mai vin musafiri. Fac curat că vin musafiri, dar acum terminai, că am avut treabă afară, măi, Ani. Și nu pot și cu munca Și cu mâncarea. Cu mâncarea și cu curatul. curățenia. Cam greu pentru mine una singură. Nora nu mă ajută că... A bătrână la fel, acum te ceri tu cu ele, nu mai a bătrână cu voi. A bătrână e bolnavă. Nora nu poate că are un copil mic. Ce să-i fac? Așa îmi fac eu așa cetul meu și curățenie și de mâncare și ce trebuie. Da, aici așa, cărniță. Uitați, prieteni, cum facem ca în șatră. Un ulei așa frumos. În untură, nu e ulei. În untură. Făcut așa, pregătit un pic. Adică în unt, cum se zice la voi. Da. Facem la sobă, nu pe aragaz. Avem o sobiță, aici la bucătărie, prieteni. Facem aici așa de mâncare, să mâncăm, că mâine dimineață ne sculăm. Iarăși la treabă. La treabă. Plecăm. O să vă arăt mâine pe unde mă duc. Nadia e supărată cum am. Da. E supărată pe toată lumea pentru că i-a plecat fiica dincolo. Sunt un pic supărată că mi-a plecat fata mea la Anglia. Da. Îi trece supărarea. Să-i ajută Dumnezeu. Îi trece supărarea lui Să dă Nadia. Dumnezeu noroc și sănătate, să ajunge cu bine. Să nu vă speriați, prieteni, că nu e supărată pe voi. Nu sunt pe prieteni, nu. Și vă rog foarte mult. Să vă abonați pe canalul ei, vă rugăm frumos, încă puțin să facem 100. Și la 1000 de abonați tăiem un porc de 100 de kg. Exact. Hai, pa, prietenii, noapte bună. Mâine vă arăt un alt vlog când o să plec undeva și vă arăt ce fac pe acolo. Hai, revenim, prieteni, mâine dimineață. Mâine.